Salutare, partea a doua, iar ne jucăm partea a doua la Roblox, pentru că atunci nu mai putem, pentru că vreau să mă duc la masă. Și acum am închis, ați văzut, nu știu, dar eu chiar am închis chiar repede. Și o să, dar asta e partea a doua. De parte să ne jucăm. Da, la stage-ul ăsta a rămas. Блядь.